Salut guys, bine ați venit la un nou episod de Fortnite. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp pentru că am încercat să învăț să joc și aș vrea în curând, să zicem cam peste o săptămână, ceva de genul, să dăm și noi un win. Momentan eu nu prea pot să dau win decât dacă sunt norocos. Vom merge Misty, după cum bine ați văzut, și să încercăm să fim cât de cât aproape de win. Adică dacă am reușit ar fi minunat. Îmi place Misty pentru că tot timpul știi 100% că sunt boss, îi bați ușor și tot timpul iei un heavy sniper. Și mai iei și un chest care de obicei îți dă chestii bune. Ok, avem... bine, SMG albastru, ok, e... Burst, nu-mi place burst-ul, că trage pro la depărtare, tactical minunat, pump. Nu știu, să-mi ziceți în comentarii voi ce preferați, tactical-ul sau pump-ul. Eu momentan prefer tactical-ul, deși vreau să învăț să joc cu pump-ul, deci rămân cu pump-ul. Pe ce am pus waypoint-ul? Ok, am pus la agenție, ok, nu trebuie să fac chestia asta. Ok, perfect, fix de asta aveam nevoie. Dacă ne-ar dea și un big shield acum ar fi extrem de bine. Și hai să mergem să ne bătem. Ok, să aud glanțe de aici în apropiere. Ok, nu știu de unde exact, doar că de pe aici pe undeva se auzeau. Uitați. Primul kill? Perfect, fix de area verde. Deci miniurile. Ok. Haide mă. Gata, și aici mai era ceva, aici de obicei era un chest. Campfire, ok, și niște materiale. Să ne încărcăm. Știu, acolo chiar am tras cu pump-ul. Dacă vă întrebați... Da, nu știu să trag cu pump-ul. Tactical-ul are raza mai mare și... mai prins de obicei cât un glonț. Să nu băgați în seamă invitațiile că se joacă prietenii mei și nu o să ne jucăm cu ei, pentru că vreau să mă joc la solo. Că dacă mai juca la duo, fac numai ei kill-uri, că ei sunt pro player. Ok, și am reajuns aici. Ok, unul jos. Îl așteptam pe al doilea. Nu vrei să-i dai revive? Atunci vin eu la tine. Opa! Ok, al doilea kill. La un pas de moarte. Ok, am întrerupt un pic, că nu, presupun că nu e... nu e nimic wow la distrusul boților. Și i-am bătut cam pe toți. Bine, sper că i-am bătut pe toți, dacă nu cumva au mai rămas. Ok, să luăm și chestul. Ok. Haideți mai repede, că dacă nu moriți și nu n-am chef să nu iau chestul. Vedem cine pică. Nu știu dacă e mai bun areu verde, dar am să iau, că e legendar și dă destul de mult damage. Cât damage dă? Dă 41 și areu verde dă mult mai puțin. Bine, nu dă cu mult, dar cred că undeva pe la 30, dacă nu cam... Dacă nu mai mult. Ok, albastru, n-avem nevoie. Să ne dăm și big shield ca să avem full shield, ce să vezi. Ok, toate armele încărcate în afară de asta. Și mai vreau să vină oameni, că de obicei pe aici venea multă lume. Și pe acolo, că... uite XP. Da, dacă vă întrebați, eu n-am la mult XP.
Bine, am încercat să-l iau pe tot, doar că mai e cât un bănuț din ăla. Ok, aparent nu mai e nimeni. Trebuia să fie mai multă lume. Ciudat. Lake. Cred că aici ar trebui să fie mai multă lume. Sau aici. Hai să mergem cu toaleta în partea aia. Să ne spawneze că văd ceva acolo. Ah, ok. Credeam și eu că e un tactical, dar aparent nu e. Materiale, avem destule. Și de ce am pus aici în partea aia, că n-am să merg la agenție, că e nasol acolo. Ador chestia asta, că nu trebuie să consumi o grămadă de materiale. Ba nu neapărat grămadă, că poți să pui direct flori jos și ai scăpat de toată. Opa, deci e clar că a fost cineva pe aici. Dacă nu cumva încă e. Mini și mai ce? Și ok, aparent a fost cineva acolo, dar n-a luat tot. Dar probabil că n-avea nevoie. Dar de gloanțe, deși toată lumea are nevoie. Și un chest, dar nu cred că a luat nimeni în locul ăsta. Tactical. Dacă ar fi fost verde, l-aș fi luat. Da, e gri și prefer pumpul. Ok. Am să păstrez miniurile, că în luptă miniurile dai mai repede. Deși aș avea nevoie. Dar nu știu pe ce să le dau. Că îmi place și heavy-ul. Decât pe are, dar nu dau areu. Și ai avut nevoie de un medkit? Sau de o undiță să iau de-astea, pești. Dar nu știu dacă am văzut undiță pe undeva. Și aparent chiar n-a fost deloc ăsta, acțiune. Alea dau cumva viață, că nu le știu. Le știu decât pe ciupercile albastre care îți dau shield. Dau viață? Tare. Chiar aveam nevoie. Undeva acolo? Ok, nu-i nimeni? De ce atât de puțină acțiune? Trebuia deja să am vreo 4 kg-uri. Ok, hai să mergem în zona. Și acolo e un chest. Ok, am apăsat o dată. De ce s-au pus 3? Am consumat 30 de materiale. Nu, 40. Am pus-o și pe cealaltă. Ok. Mi-mi vine să cred că de puțină lume a venit în Misty. De obicei veneau vreo 6 oameni. Dacă ăla e pump albastru, nu mai duc după el. Deși aș fi avut timp, dar nu știu sigur dacă e pump și dacă e
SMG, n-am nevoie de el. Ok. Ok, acolo 100% trebuie să fie cineva. Deci la agenție... Aici e agenția, nu? Da. Nu cred că e agenția, dar e pe lângă. Oricum, vin mulți oameni și la casa asta. Deci dacă nu e cineva nici aici... Ok, mai suntem 19. Și am făcut de-abia 2 kill-uri. Trebuia să fac mai multe. Bine, dar n-am întâlnit oameni. Ce a fost asta? Ok, dacă ar fi fost cineva, ar fi avut high ground. Opa. Sau asta am făcut-o eu. Era ceva albastru aici. Fix de asta aveam nevoie. Sunt de trag în tine pe aici? Sau sunt decât la parter? Nu, cred că sunt decât la parter. Da, ce ziceam? Am lutat-o. Ok. Vine lumea. Sau cine trăgea? Că trăgea aici, jos. Și de unde trăgea? Vreau să vin aici sus. Oh, bun. Pe bune nu pot să trebuie să urc din nou. Dacă are high ground e nasol. Ce faci, boss? Păi zi așa. Bine ai venit. În lumea sniperelor. Are ceva bun pe acolo? N-are nimic bun, deci nu o să mă duc după el, că vine zona și n-am chef. Plus că nici n-am medkit sau ceva de viață. Ok. O să ne facem o bază, dar întâi mai am nevoie de metal. Că metalul e foarte bun, dacă aștept să se construiască, are foarte multă viață. Bine, adică n-are viață, dar prezintă la gloanțe. Nu trebuia să fac asta, că acum am văzut toată lumea. Bine, toată lumea din partea asta. Care nu cred că... Opa! Ce faci, boss? Mai mult ca sigur... Credeam că e în bush. Ce aproape. Fuge? Nu fugi, crede-mă, n-ai spus să fugi. Nu cred, ați văzut cum s-a lăsat pe crouch? Hai, vino la mine. Ok, până acum am murit. Spamangiule, încetează. Unde e? Where are you? Boss. Ok, am dat un cap, dar degeaba, aparent. Doamne, ăștia că ne-a dat medkit. Dacă nu ne dădea medkit-ul ăsta, eram morți până acum. Dar pune și sus. Ok. Hai, dă repede medkit-ul ăsta. Ăsta e verde? Ok. Ăsta cât damage dă? Ăsta dă 80 damage. Și tactical-ul? Dă 75. Da, nu se merită. Tactical-ul e mult mai bun. Și ne dăm și un mini, să avem 50. Oricum, dacă ne luăm un hit de heavy sniper, noi suntem morți de mult. Să păstrez medkit-ul, nu știu. Nu știu, cred că nu, păstrez medkit-ul, că vine zona și ăsta dă mult damage. Dar deși merge în ce zona? Credeam că merge mai repede. Ok, asta, ok, încarcă și asta. Tipul a jucat destul de bine, ați văzut că putea să mă bată. Da, am avut noroc. Uite acolo, ai o ciupercă, nu? Ok. Da, chiar, hai să ne încărcăm și heavy, în caz de orice. Ăla e un om. Ce? Nu e barcă. Văd acolo niște construcții.
Dar până atunci vreau să-mi fac shield-ul. Op. Eu sunt bucuros că n-a tras în mine. Eu zic că aș putea să-mi fac shield-ul 80 dacă ar mai fi ciuperci, că nu cred că mă prinde zona. Ce? N-am luat-o? Ok, deci e unul cu sniperul, să avem grijă la asta, unul e cu avionul, dacă nu cumva e același om. Și ăla cu sniperul mai mult ca sigur are high ground acolo. Uite, l-am văzut. Ce faci, boss? Știi, eu nu știu să trag cu sniperul. Mie îmi place să trag cu areu, doar că, na, cu areu... Ok, să vedem ce face omul ăla. Nasol că n-avem la 11. Dacă am fi avut la 11, dar fi fost minunat. Știe băiatul. Nu mă duce pe el, că văd că știe să joace. Să-l dăm și noi jos, să-și ia falling damage. Dacă nu cumva coborât. Ok, 100% e acolo, dar până atunci eu vreau să merg în zonă. Deci mai sunt eu, ăia 2 și mai trebuie să fie 1. Nu știu unde. Trebuie să-l vedem, trebuie să-l localizăm și pe celălalt. Ok, ăia 2 se bat acolo, 100% mai rămâne 1. Și am să merg cu WC-ul. Cred că ultimul știu unde e. Ultimul cred că e acolo, la casa, campează. S-ar putea să aibă pump. Vedem ce știe. Dacă e aici. Ce ziceam? Unul e la casă. Ok. Opa! N-aș vrea să-mi iau un snipe, deci... Ok, ăla e acolo, m-a văzut. Și cred că așteaptă să trag, după aia să tragă și el. Sau dacă nu și-a pus scara. Ok, vreau să construiască, dar vreau să-mi fac aici fortăreața, ca să știu. Vreau și aici să-mi pun. De aici nu pot, așa distrug tot peretele. Ok. Și ăla și-a făcut mare turn. Aș vrea să distrug tot parcul ăsta, că mă enervează. Că vreau să văd până acolo. Gata, și pe aici ce avem? Aș vrea să pun chestiile astea, dar și în același timp n-aș vrea. Să-l dau jos pe tipul ăsta? A început omul să treagă. Papa! 82 de metri. Hai să mergem la el. Ce ziceți? E o propunere bună? Nu o scapi. Haideți pe... dar ce fac? Stați că asta e a mea. Ok, m-a distrus. Nu cred! Câtă viață mai avea? Era super rău. 20 HP, nu cred! Oh, aveam și eu SMG, de ce? Cam asta a fost meciul de azi. Am jucat ca un noob la final, știu. Eu am fost Andrei și ne vom vedea data viitoare.